Avem căței. Și căței ăștia mici, frumoși, cresc mari și nu au căsuță. Și le facem căsuță. Ăsta e cadru peste care vine acoperișul și îmbrăcat cu scândură. Și imediat le facem. Avem aici și lețurile care fac acoperișul. Să le prind în cel mai simplu mod. Uite așa. Să vină scândură peste, cu care o să prind tot cadrul la un loc și o să fie foarte țapăn. Nici nu-i gata căsuța și el deja și-a găsit locul. Le-am făcut să se așeze. Și acum urmează să le prind și să mă apuc de îmbrăcat cu scândură. Căsuța tot mai facem pe ea. Acum trebuie să o izolăm. Să pun aici înăuntru. Așa. Și sus și aici jos. Pe podia. Și pe margini. Am pus și sub. Acum tot e izolat. Numai în spate mai trebuie să pun. Țâță de mâță. E aproape gata. Să mai pun eventual un USB să acopăr polistirenul și gata căsuța.